Salut prieteni, mă bucur să vă am alături într-o nouă întâlnire cu istoria și comorile din al doilea război mondial. Am pornit pe traseu, vremea este frumoasă, deși este foarte cald, zăpușeală, dar în limite suportabile, ca să zic așa. Și uitați ce avem noi aici. Din păcate, cred că am prins-o puțin cu cazmaua, nu tare, dar așa. Și aici încă o bucată, foarte interesant. Deci este un stripper clip, nu la mai deosebit model zbrojovka Brno, dar model deosebit pentru mine cel puțin este rar. Am mai găsit unul sau două, acum un an, cred că. Așa. Deci arată seamănă cu un model obișnuit zbrojovka Brno, dar cu cele două găuri. Deci am impresia că este un model care a fost fabricat la zbrojovka Brno pentru armata germană. Am să-l curăț, bineînțeles, să vedem dacă este inscripționat. Pare că este. Și împreună chiar am găsit acest fragment de amul super clip, dar din acela folosit de armata germană. Pare ruginit sau ars. Să vedem dacă mai găsesc ceva aici. Interesant. Salut prieteni din nou. Ia uitați, am acoperit frumos prima groapă la 20, maxim 30 de centimetri de groapă, tocmai groapa pe care tocmai acum am acoperit-o. Uitați, alta am stripper clip, tot din acela, de data asta nu l-am mai deteriorat, tot din acela zbrojovka Brno, dar fabricat probabil special pentru armata germană. Da, uitați să văd găurile acelea două. Drăguț și interesant. Salut prieteni! Ce credeți că am găsit din nou? Un ammo stripper clip. De data aceasta cred că e unul standard de zbrojovka Brno. Cam la un metru jumătate pe precedentele două. Salut prieteni, ne întâlnim la un naștere. Nu-mi dau seama încă ce model este, dacă este românesc sau german. Ar părea că e german. Nu știu, bineînțeles că am să-l curăț și vom vedea la o fotografie mai bine
ce informații ne oferă. Uitați, destul de adânc l-am găsit în groapa aia. Apare de aluminiu. Interesant. Salut, prieteni! La ce credeți că ne reîntâlnim? Ia uitați, am un stripper clip. Cam la vreo 20-25 de metri de locul unde le-am găsit pe celelalte. Model, deci nu am un stripper clip, model Zbrojovka Brno. Pare neinscripționat, dar ca întotdeauna o relivă ca din al doilea război mondial, că aceasta este interesantă și drăguță. Aici a fost de fapt un adăpost sau un loc, cel puțin de unde s-a tras. Ia uitați, vedeți? Salut, prieteni! După cum am bănuit, practic în aceeași groapă cu am stripper clipul anterior, am găsit și pe al doilea. Da, tot model Zbrojovka Brno, deci alamă. Interesant. Având în vedere și locația, această groapă care cred că a fost un, așa zis, foxhole sau un adăpost de unde s-a tras încolo, dincolo veneau sovietici. Salut, prieteni! Din nou, groapa anterioară am acoperit-o, este acolo. Am săpat aici, vedeți, destul de adâncă groapa. Și ce credeți că am găsit acolo? Al treilea am un stripper clip din acest adăpost, să zic așa, probabil că a fost un adăpost și un punct de tragere. Am un stripper clip, model Zbrojovka Brno, într-o stare, zic eu, bună, ca să nu zic foarte bună. Interesant. Se pare că am un stripper clipul pe care tocmai l-am găsit. Este unul mai deosebit. Cel puțin pentru mine este o raritate. Cred că unul sau cel mult două am mai găsit. Așa, deci tip Zbrojovka Brno, dar nu cred că e din cele fabricate la Zbrojovka Brno, ci în Slovacia. De la o fabrică care probabil a aparținut sau a ținut de Zbrojovka Brno. Vedeți
inscripția. Da, interesant. Ca să integrez cumva în context ceea ce tocmai am descoperit. Vedeți, aici este o groapă, adăpost. Mai încolo nu văd niciun adar. Vedeți, la 2-3 metri de groapa pe care în care am găsit ultimele 3 Ammon's clipuri și aproape la aceeași distanță încă o groapă, probabil tot un fost adăpost, blocaj de tragere. Deci aici a fost o linie de apărare, ca să zic așa, și cred că mai încolo mai e una, dar timpul le-a acoperit cu pământ, cu frunze, dar e interesant. Și ele au o poveste de spus despre al doilea război mondial, atunci când a trecut și pe aici. Oameni buni, ia uitați ce am găsit aici. Cred că l-am atins puțin cu cazmaua, dar poate oferi informații interesante. Un tub la un cartuș Mauser 792. Se pare că a fost tras de o pușcă. Da. Foarte probabil de o Mauser Car 98. Interesant. Oameni buni, la câțiva centimetri de ultimele 2 tuburi pe care le-am găsit. Ia uitați, un alt tub, într-o stare nu prea bună, ceva a fost aici. Ați văzut precedentul, nu avea capsă, era deteriorat. Cred că nici nu se poate vedea ce al cui a fost, ca să zic așa. Interesant, oricum. Uite că ne reîntâlnim la un tub de cartuș tras. Deci și aici s-a tras în acest loc.
tras încolo. Așa, ia să vedem. Tub Mauser 792 tras de o pușcă. După toate aparențele pare tras de un Mauser Kar 98. Se pare că un copșa mică cu gir. Interesant. Încă un tub de cartuș Mauser tras de pușcă și în acest caz se pare că de o Mauser Kar 98. Ia să vedem ce informații ne oferă Headstamp. Deocamdată nu mare lucru. Se părea că e un pirotehnie armatei. Salut, prieteni! Din nou ne reîntâlnim la bineînțeles, un tub de 792 Mauser. Se pare că este tras, nu dau seama, da, este tras tot de o pușcă și după amprenta coilului percutor se pare că aproape incredibil, tot de Mauser Kar 98. Interesant. Oarecum, nu știu cum să zic, de parcă nu mă așteptam să găsesc aici un tub tras. Uite, o chestie interesantă. Vedeți acolo unde am găsit tubul tras. Tubul de Mauser tras de pușcă, pirotehnie armată 1941. Iar aici, ia uitați, am găsit un tub, tot Mauser 792, dar tras de mitralieră. Da, chiar e interesant. Nu-mi dau seama al cui a fost, ca să zic așa, dar e interesant. Bineînțeles că am să-l curăț și vom vedea ce informații ne mai oferă.
Salut, prieteni! Ne reîntâlnim la adăpostul, de fapt la cuibul de mitralieră. Un tub fantastic, deci chiar nu mă așteptam. De fapt am găsit data trecută unul din ultimele tuburi, deci un Mauser 792, un tub tras, care a fost tras de pușcă. Da. Interesant. Ia uite. Încă nu se vede în detaliu pe head stamp, dar interesant. Salut, prieteni! Povestea acestei gropi, sau mai bine zis a acestor gropi, de fapt a acestui cuib de mitralieră. De fapt aici este, din câte se mai observă, și un tranșeu. Continuă, deci povestea continuă. Cu încă un tub de catuș Mauser 792, tras de, bineînțeles, mitraliera ZB30, dar cred că aici ar putea să mai fie cel puțin un tub. Ia să vedem. Nu știu, deocamdată probabil că e ascuns. Sigur că am să verific și vom scoate și cele care mai sunt. Salut, prieteni! Nu m-am putut abține să comentez acest tub de cartuș Mauser 792. După cum vedeți, tras tot de o mitralieră ZB30. Ce este inedit și interesant la acest tub, ia uitați, poate se vede pe cameră, este un cop șanită cu girul 1942.
Deci este primul tub de cartuș Mauser copșa mică găsit în această zonă, de fapt în această zonă de unde s-a luptat, unde este și tranșeu, unde s-a tras la greu cu mitraliera. Deci, după atâtea tuburi pirotehnie armatei, 39, 40, 41, iată și unul inedit, pirotehnie ăsta, copșa mică cu gir, 1942, dar chiar copșa mică cu gir 42 n-am mai găsit de mult. Interesant.